Salutare și bine v-am găsit, prieteni! Revin astăzi cu continuarea seriei de clipuri dedicate camioanelor românești, iar astăzi voi prezenta camionul SR113 Bucegi, care este destul de renumit și care, dacă ai noroc, îl poți vedea și astăzi pe străzi. Uite, este unul de vânzare pe OLX dacă te interesează. În anul 1964 a intrat în producție modelul SR113 Bucegi, care era al treilea model al uzinei Steagul Roșu. Primele modele aveau același motor ca și camionul Carpați, cel V8 pe benzină de 5025 de cm3. Mi-a venit o minte asta. Și 140 de cai putere, dar de data aceasta cu o cutie de viteze cu 5 trepte, 2, 3, 4 și 5 sincronizate, ce putea fi opțional cuplată și la un reductor. Tot opțional, axa spate putea fi echipată cu două trepte de reducție, comandate pneumatic. Camionul Bucegi avea o sarcină utilă de 5 tone, cu o tracțiune 4x2, dar în paralel cu acesta, tot în 1964, a ieșit o variantă 4x4 cu sarcină de 4 tone, având pe axa punții în spate roți duble, iar prinderea jantei cu oprezoane. Diferențialul spate avea un sistem de blocare pneumatic cu o cutie de transfer cu două trepte nesincronizate, fără diferențial central. În 1968 s-a luat decizia de a se monta motorul diesel sub licența Saviem cu 6 cilindri în linie, 5041 de cm3 și 135 de cai putere, care a primit și o cutie nouă, AK535, cu 5 rapoarte nesincronizate. Aspectul exterior a rămas în mare parte neschimbat. Modelele astfel modificate s-au numit SR113-114D, modele care încă se mai găsesc în dotarea Ministerului Apărării Naționale. SR113 Bucegi a avut câteva modele derivate, precum SR115, autotractor cu șa, sau SR116, autobasculantă. Șaseul acestui camion a fost intens folosit pentru dezvoltarea de modele pentru diferite ramuri ale industriei, fiind fabricate peste 200.000 de camioane. Aceasta a fost, prieten, scurta descriere a camionului Bucegi, ce împreună cu SR113 Carpați au pus umărul la dezvoltarea României în perioada comunistă. Sper că v-a plăcut, iar dacă vrei să-l vadă și prietenii tăi, dă-i un share și nu uita să te abonezi. Și să apeși clopoțelul pentru a fi notificat de fiecare dată când postez câte un clip nou. Pe curând! Dar sunt bărbat și asta-i viața mea. E o meserie